Cea mai tare galerie. Chiar ți-a băgat pacocurul în obiectiv. Ceara mea verde. Bă, frumosule. Hop! Uite, vezi că deja se obișnuiește și el cu voi. Dar să nu te sperii de ei, sunt prietenii tăi. Da. Sunt ei mai entuziași și mai zgomotoși că se bucură de venirea ta. Exact. Bravo. Și ne întindem frumos. Bravo, Dodo. Bravo, frumosule. Da. Aho. Bă, cu ciocolată o mare. Bă, copilă frumos. Dăm și cu cotița, așa-i? Cât e scorul, Dodo? Gol? Gol, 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 gol. Ia. Gol! Contraatac. Driblezi și înscrii. La vârsta asta ești campion total. Bravo, mă, frumosule. Te iubim, Dodo. Te iubim, Paco, șmecherule. Și Coco. Coco mititelul. Și Pico. Mă, dulceață. Vii și tu la noi, la fotbal. Haide, haide. Haide, mititelule. Acolo stați pe ușă, așa-i? Mă, iubirică frumoasă. Da, da. Frumosule. Imediat vine și papa, așa-i? Da.